Dacă au serviciu de dimineața până seara și sunt ocupați. Știți care e problema? Din lipsă de timp. Poate și dumneavoastră aveți copii și dumneavoastră am o fetiță de 16 ani. Și nu contează la ce oră veniți de la serviciu sau poate dumneavoastră acum mergeți acasă dimineață. Eu cred că oricum vă interesați mâine în mare de copilul dumneavoastră. Da. Deci un părinte trebuie să se intereseze de copilul lui. Știu, o dată pe săptămână să meargă, nu trebuie numai să mergem la școală, numai la ședință. Și cred că este bine să-ți cunoști copilul, să te apropii de el, să comunici cu el. Exact cum am văzut și pentru că, să vă spun un lucru, sunt foarte mulți părinți care sunt așa mai duri, mai severi, să spunem. Și atunci copilul nu se apropie și nu împărtășește anumite lucruri. Adică trebuie să fii puțin, să spunem, hai să te cobori un pic la vârsta lui, pe cât poți, evident. Prieten nu poți spune prieten, că până la urmă nu poate fi o prietenie între părinte și copil. Dar să cobori un pic așa, să te joci, să spun așa, ca să vezi ce este în sufletul lui. Mă scuzați puțin, știți de ce se întâmplă așa? Pentru că noi, mai mari, deci noi ăștia mai mari, am uitat că și noi am fost copii. Exact, așa este. Și dacă am trecut la... Și judecăm cu maturitate noi, da. Am uitat că și noi am greșit și noi am făcut prostii la rândul nostru. Bine, nu de o asemenea manieră. Roxana țipă, la restează sau nu? Oricare dintre noi am greșit. Din motivul ăsta trebuie să fim mai atenți cu copilul și să vorbești într-o familie, așa este. Ori tata e mai rău și mama e mai bună, ori mama mai rea la mine, cum e așa e. Mama e mai rea și eu sunt mai bun cu copiii. Da. Și asta este, trebuie să vorbești cu copilul, deci ca mamă trebuie să vorbești mai mult cu fetele și ca tată cu băieții. Și trebuie să-l înveți copilul, dar copilul în ziua de astăzi, dacă nu-i dai tu anturajul și l-ai lăsat pe el să și-l aleagă, l-ai pierdut. Deci în ziua de astăzi, dacă l-ai scăpat puțin din mână... Da, să-l determini să se deschidă spre tine. Așa este. Da. Dar ce să facem că în cazul ăsta ar trebui să nu mai lăsăm copiii la școală sau ce să facem? Da, mulțumim mult pentru intervenție, că așteaptă de mult la telefon altcineva care zice că le cunoaște pe toate agresoarele. Vă rog, sunteți în direct, bună seara. Bună seara. Spuneți-ne ce știți. Sunt o cunoștință de-a lor și la toate patru, cum ar veni. Deci le știu și pe cele două gemene. O știu și pe Sorina și pe Alina foarte puțin. Aveți o poză cu Sorina la îndemână? Nu am, pentru că nu am calculatorul la îndemână, momentan. Și dar aveți, nu? Până mâine ne trimiteți o poză cu Sorina. Da, aș putea să vă trimit. Ca să fie toate trei în poză, că pe urmă să zică că le discriminăm, dăm doar două și nu și pe a treia. Da, nu, cel mai bine o să vă trimit high five-ul fiecăruia. Cred că așa cel mai bine. Foarte corect. Așa, spuneți-mi. Cine e de vină? Să șterg conturile, șterg pozele de acolo, nu mai spuneți. Da, n-au cum să le fac așa peste noapte imediat. Să șterg imediat, da, nu-ți ia nici 2 minute. Da, din ea ne-a anunțat cineva, Alina deja și-a șters tot contul. Ia, deșteaptă Alina. Lucrează la ora asta, Alina. Vă rog, spuneți. Da, probabil lucrează. În primul rând că Andreea mai a avut o problemă cu Stix. Acum vreo lună, cam așa, s-a dat o colegă de ei de clasă, Mihaela, să zicem că s-ar fi dat la el. Și a vrut-o la fel, a avut tentativa asta cu arsul pe față, exact în curtea școlii. A fost chestia asta. Și a vrut să o ardă pe față sau? Deci a mai exersat fata, mai încercat. A vrut să se ia de ea, a vrut pe față, însă au intervenit colegii ei, au intervenit cei din liceu. Și directorul liceului știa că mai a avut o faptă? Directoarea. Directoarea, da. Directoarea încă nu, atunci nu aflase, pentru că la noi, acolo în liceu, este foarte multă restricție și chiar nu s-au auzit de tătăi în liceu. Dar fata respectivă poate depune mărturie? Nu știu, asta nu pot să spun eu, pentru că probabil că ar trebui, dacă o cunoști, să îi spui că acum nu mai are de cine să-i fie frică și să se ducă la poliție să povestească. Nu ține de mine, în primul rând, dar era foarte multă lume acolo când a fost chestia asta. În fine, asta este problema lor, dar oricum urât din partea lor ceea ce au făcut, dar într-un fel, din cât am auzit despre Alina în cartier, sunt multe persoane care vorbesc de rău și despre Alina.
Nu ar fi nici o ușă de biserică. Dar uite, mie mi se pare așa ciudat vorbiți de Alina de 12 ani, Alina, se vorbește de Alina din cartier. Păi înseamnă că Alina a făcut atât de multe lucruri încât tot cartierul o știe, nu e vorba doar de școală. Eu am auzit de la o fată care stă cu ea în bloc. Este o fată Mihaela. Dar vezi, asta deja sună altfel. De la Georgiana? Atunci când spui că în tot cartierul, deja se înțelege că e o fată care cu tot cartierul umblă. De la Georgiana ai aflat? Când spui că deja e o fată care o cunoaște și stă într-o anumită scară, e altceva. Și ce înseamnă ușă de biserică? De la Georgiana? Nu de la Georgiana, de la o altă fată. Nu o știu nici pe aceea foarte bine, Mihaela mi se pare că o cheamă, stă cu ea în bloc și zicea că fata asta întreține o relații sexuale cu mai multe persoane, nu că... Păi și unde făcea lucrul ăsta? Știți ceva, fetele mai sunt și invidioase. S-ar putea, poate și chestia asta. Dar ție ce ți-a spus? Cum adică întreținea mai multe relații cu mai multe persoane? Cum ți-a spus? În ce formă? Cu un anumit nume, că ar fi fost... ar fi avut relațiile astea și cum se spune că ar fi fost o curvă. În fine, i-am zis că oricum pentru la 12 ani. Eu am zis, referitor la Andreea, i-am zis personal că foarte urât ceea ce a făcut ea și părerea mea ca prietenul meu de 16 ani să se culce cu o fată de 12 ani, eu cred că aș fi râs de el și ei chiar de ea nici nu m-aș fi atins, nu nimic, dar aș fi râs de el pentru că chiar așa se decadă. I-ai spus tu asta ei? Da. Și ea ce ți-a spus? A zis să nu mai fac, că nu este problema mea, că... Dar ți-a povestit cum a bătut-o pe Alina? Cum au Nu am avut cânt. Nu am avut cânt pentru că am stat foarte mult la secție. Dar pe Stix să-l cunoști? Poftim? Pe Stix să-l cunoști? Da. Și ce fel de băiat este? Față de mine s-a comportat foarte ok, chiar nu am avut altercații cu el. Dar de ce ai spus față de mine, față de alții? Deci pe mine m-a salutat, atâta tot. Nu, te-am întrebat așa în general, el cum e? Față de ceilalți, eu n-am văzut niciodată agresiv față de alte persoane. Da, dar ai spus că despre Alina știi din cartier că ar fi în felul în care ai spus tu. Despre Stix nu știi că se spune asta în cartier? Despre Stix știu că multă lume știe de frică. Eu personal Dar de ce de frică? Că el nu pare un tip masiv, nu mi s-a părut a fi o față agresivă. Are prieteni fioroși? Are foarte mulți prieteni și pe care presupun că se bazează, ca să nu... În cartierul acela s-au făcut găștile astea de cartier foarte mari și foarte dezvoltate. Dar din auzite, acum luăm așa cu din auzite, ai auzit vreodată că el ar fi dat în cineva ca să putem spune că e un tip fioros și trebuie să se ferească lumea de el? Nu, chiar deloc. Deci el se bazează doar pe acești prieteni. Exact, pentru că s-au făcut găștile astea de cartier, care nu sunt numai acolo în drumul taberii, sunt mai multe, în toate cartierele. Ție ți este frică de o astfel de gașcă? Mie personal nu, pentru că eu am încredere în poliția din România, încă am încredere în chestia asta și eu fac un drum foarte lung de la școală, că eu nu stau acolo în cartier, eu fac un drum lung de la școală la liceu. Revenind puțin la fetița de 12 ani, la Alina, dacă vecina ei v-a spus că a avut relații intime cu mai mulți băieți, v-a spus și nume? V-a dat nume? Nu, chiar nu. Asta a fost o discuție care erau mai multe persoane, nu eram numai eu. Și eu personal nici nu o cunoșteam pe fata aceasta. Ea povestea la mai multă lume, se discuta pe tema asta. Și zicea că nici Alina nu e o ușă de biserică, că și a avut așa și așa. Știu, e ușor de spus, dar în momentul în care nu ai susținere și nu poți dovedi acest lucru, e egal cu zero. Nu se poate dovedi. Se poate spune orice despre oricine. Asta a spus ea și ea, nici nu știu încă sigur dacă este vecină de bloc sau... Ea așa a zis că este vecina ei de bloc. Bine, mai vreți să ne spuneți ceva? Nu, atât, asta a fost tot. Da. Eu vreau să o întreb. Eu vreau să întreb dacă domnișoara Alina, cea de 12 ani, ar fi fost sora ta, ce-ai fi spus în momentele astea? Vă dați seama cum s-ar fi rupt inima și
vorba domnului de mai devreme, nu cred că ar mai fi existat fetele alea. Deci am și o soră mai mare, dar au fost chestii de la un simplu accident, o simplă lovitură de mașină și mai avea un pic și săream eu la beregata omului acela, pentru că sunt o grămadă de impertinenți la noi în România. Dar tu te poți gândi așa cum mă gândesc eu în momentul ăsta, că aceste fete, dacă nu se afla de ele puteau să meargă și mai departe? Adică... Mergea și mai departe, sigur, și plus că se mușamaliza cazul, sigur. Deci, dar de ce crezi asta? Păi mai devreme spuneați că aveți încredere în poliția română. Păi are încredere vis-a-vis de ea. Eu am încredere vis-a-vis de mine. Deci, pentru că... De ce credeți că se putea mușamaliza? Pentru că poliția în România sunt mulți care au șpagă. Nu se vă contraziceți, mă iertați, dar chiar vă contraziceți. Ați spus că aveți încredere în poliția română și acum spuneți că iau șpagă și că nu știu mai ce. Deci adică aveți încredere ori nu aveți? Am încredere, dar în cazurile astea extreme sunt mulți care iau șpagă. Păi nu contează cazul. Aveți încredere sau nu aveți în poliție. Poate să fie orice caz. Depinde. Da. Bine, mai aveți vreo întrebare pentru dânsa? Asta din poză o știți cine este, domnișoară? Aceasta este Alina. Alina, da?